Oaiana Zdrăvan, baladă populară culeasă de Gheorghe Dem Teodorescu. La picior de munte, pe dealuri mărunte, prin plaiuri tăcute de vânturi bătute, urcă și scoboară și drumul măsoară trei turme de oi, de oi toți găi cu harnici dulăi și un mândru cioban, tânăr moldovan, cu trei dorojani, feciori de mocani. Sub foala de munte, pe dealuri mărunte, prin clânguri tăcute, apa-i răcoroasă, frunza-i umbroasă și iarba pletoasă, apa de băut, frunza de șezut, iarba de păscut, foaie și-o lalea, cioban ajungea, crângul de vedea, stân apropia, semnii se făcea, ci-n loc să oprea. Dulei odihnea, pe gânduri cădea, dar pe când ședea de se tot gândea, o oaie bârsană, oaie năzdrăvană, nici iarbă păștea, nici apă nu bea, nici umbra-i plăcea, ci mereu umbla și mereu zviera. Cioband-o vedea, lângă ea se da și mi-o cerceta și mi-o întreba: oiță, oiță, oiță plăviță, oiță bălană cu lână bârsană, de trei zile încoace gurița nu-ți tace, apa rău-ți face, ori iarba nu-ți place, ori nu-ți vine bine să mai fii cu mine, oiță bârsană. Oaie năzdrăvană, dacă l-auzea, din gură îi zicea: stăpâne, stăpâne, stăpâne jupâne, drag stăpân al meu dat de Dumnezeu, iarba mie-mi place, apa rău nu-mi face, ci mult îmi e bine să fiu tot cu tine. Dar gura nu-mi tace de trei zile încoace, că semn mi se face că ei dorojani, pecior de mocani, sunt trei veri primari și ei mi s-au dus, s-au dus în ascuns de s-au domuit, și mi s-au vorbit, și mi s-au șoptit la apus de soare să mi te omoare sub poale de munte, prin crânguri tăcute, oi când aromesc și câini ostenesc. Cioban de auzea, cu aia vorbea, din gură-i grăia: oiță, oiță, oiță plăviță, oiță bălană cu lână bârsană, de-ești năzdrăvană și dacă ai văzut semn că ți s-a făcut, și de-ai auzit cum s-au domuit și cum s-au vorbit și cum s-au șoptit, ei trei dorojani, feciori de mocani, sluși de 9 ani, dacă mor urâ și mor omorâ, vina lor o fi, păcat și-or plăti. Iar tu, oaia mea, să le spui așa de tot asculta: eu cât am trăit, oi am îngrijit, câinii am hrănit, pe ei i-am plătit. Să le mai spui iar de n-o fi în zadar, ca să mă îngroape de stână aproape, oi ca să-mi privesc, dor să-mi potolesc, spre partea de lungă, aproape de strungă, strunga oilor, jocul mieilor, dorul bacilor, în dosul stânii, să-mi auzi câinii, că ei dor lătra, stăpân cor chema, să le mai spui iar de n-o fi în zadar, să le spui așa, de te-or asculta, când mor îngropa și mor astupa, să-mi pui la cap ce mi-a fost mai drag, că vă lași de soc, mult zice cu foc, că vă lași de os, mult zice duios, că vă lași cu fire, mult zice subțire, vânt când o sufla, fluier o câta, oilor sălta și s-or aduna, câinor auzi, la minor veni, la mine s-or strânge, pe mine mor plânge, cu lacrimi de sânge. Și tu, oaia mea, tu dacă-i vedea o mândră fetiță cu neagră cosiță, prin crânguri umblând, din gură cântând, din ochi lacrimând, de mine întrebând, să nu-i spui că sunt culcat sub pământ, ci că m-am tot dus, dus pe munte în sus, prin vârfuri cărunte, dincolo de munte, că vă las să-mi dreg flori ca să-i culeg pentru nunta mea, ce-o să fac cu ea. Vorba nu sfârșea, dorojean venea și se repezea și mi-l răpunea, turmele să ia, iar de-l omora, ei mi-l îngropa la brâu, de perdea-n strunga oilor, jocul mieilor, dorul bacilor, în dosul strânii unde dorm câinii, ei, de-l îngropa la cap îi punea, că vă lași de soc, mult zice cu foc, că vă lași de os, mult zice frumos, că vă lași cu fire, mult zice subțire, vântul când bătea în caval sufla, deja le-mi cânta, oi că se strângea, câini că s-aduna, oile plângând, câinii tot lătrând pe stăpân chemând. Așa, tot așa, vremea vremuia, dar oaia bârsană, oaia năzdrăvană, ea se tot uita și nu mai vedea pe mândra fetiță cu neagră cosiță, prin crânguri umblând, din gură cântând, de el întrebând, se spuie că-i dus, dus pe munte în sus, dincolo de munte, prin vârfuri cărunte, că vă lași să-și dreagă și flori să-i culeagă.